Modernizarea drumului județean Dobra-Roșcani a fost finalizată și tronsonul dintre Roșcani și Comuna Bătrâna a fost reabilitat, astfel că acum se poate circula foarte bine cale de 30 de kilometri între Dobra și Bătrâna. Președintele Consiliului Județean, Laurențiu Nistor, a fost prezent în Ținutul Pădurenilor, unde a primit titlul de cetățean de onoare al Comunei Bătrâna. 2022. Consiliul Local al Comunei Bătrâna, județul Hunedoara, membrii Consiliului Local al Comunei Bătrâna, județul Hunedoara, întruniți în ședință ordinară, au hotărât în unanimitate acordarea pentru domnul Nistor Laurențiu titlul de cetățean de onoare al Comunei Bătrâna. Prezent la Bătrâna, președintele Laurențiu Nistor a discutat cu oamenii despre problemele și doleanțele lor. A avut o adevărată surpriză când localnicii i-au acordat titlul de cetățean de onoare al comunei. Nu m-a atras titlul, dar vorbele mă atrag cel mai mult și de aceea vă spun că emoțiile sunt foarte mari, mai ales pentru acest titlu pe care l-am primit astăzi de cetățean de onoare. Ei, am avut și noi marea cinste de a acorda acest titlu. Păi, noi așteptăm de peste 20 de ani să ni se facă drumul înspre noi. Și tocmai când pierdusem orice speranță, ne-am trezit cu drumul ăsta că-i aproape ca asfaltul. Păi, oamenii, dacă până acum mă tot întrebau când faceți drumul, ce faceți, acum mă întreabă, dar ce s-a întâmplat? Și a venit un țânc și mi-a dat răspunsul. Acum ați invitat pe cine trebuie la Bătrâna. Drumul de acces către culmile munților Poiana Ruscăi spre satele Comunei Bătrâna a fost de mulți ani o problemă pentru localnici. Atât vara cât și iarna accesul era foarte dificil. De acum lucrurile s-au schimbat. Consiliul Județean a reabilitat cei 30 de kilometri dintre Dobra și Bătrâna. O parte este nou asfaltată, iar pe tronsonul cu probleme a fost pus un strat de criblură, astfel că traficul se poate desfășura acum mult mai bine. Acum, privindu-o aceste viste, constat mai mult ca oricând era necesar să aveți și dumneavoastră măcar un drum pietruit, ca lumea să nu mergă din loc în loc. În acest doi ani care am mai rămas, mai venim cu vreo 10 km de la Roșcani. Mai negrim. Mai negrim. Ai zis asta. Oamenii apreciază această realizare care era așteptată de mult. Eu pot să vă spun că sunt unul dintre cel care mergea fest pe acel drum pentru că trebuia să mă duc, este legătura de suflet cu casa părintească, dar a fost foarte rău drumul, vă spun, a fost ceva, eu cred că acum făcând un spirit de glumă, vreo două mașini am prăpădit până gropile alea. Acum putem să spunem și asta este mulțumită, mă rog, sprijinului și efortului financiar dat de către Consiliul Județean, domnul președinte Nistor. Pot să vă spun că niciodată drumul de la Roșcani până la Bătrâna n-a fost atât de bun cum este acum. Acum, într-adevăr, se poate merge cu orice fel de mașină, inclusiv de la deraliu, care sunt foarte joase, dacă e nevoie. Comuna Bătrâna este situată la 70 de kilometri de Deva și are 4 sate în componență. A fost o perioadă în care oamenii s-au mutat la oraș. Acum însă vin alții care cumpără terenuri și case. Este o zonă deosebită pentru turism, iar drumul de acces reabilitat va contribui la creșterea numărului celor care vor veni în zonă.